Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit să vedem ce mesaj are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești cu drag doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba. Ok, văd aici o veste pe care o primești, fie în legătură cu ideea de relație serioasă, fie aici poate să apară o veste legată de un contract. De asemenea, văd aici o înțelegere pe care ai făcut-o sau pe care urmează să o faci împreună cu cineva drag ție. Totuși văd aici un prieten sau o persoană fidelă, liniștită, cineva care vrea să-ți dea o veste. Însă e clar aici că tu ești într-un moment în care ești foarte hotărât. Poate chiar ai luat și niște decizii extrem de importante pentru tine. Unii sunteți aici ca niște judecători, da? E o perioadă de dreptate. Pentru tine avem cartea supărării. Uite, văd aici o oarecare tristețe. Poate să fie pur și simplu un sentiment de tristețe, poate ești într-o perioadă în care ești mai sensibil sau mai sensibilă din fire. Hai să vedem despre ce este vorba. O victorie, un bărbat brunet și cineva care flirtează. Nu știu, ești așa într-o stare de supărare în legătură cu o decizie a unui bărbat, cineva care are o foarte mare încredere în sine, cineva care a luat o hotărâre, dar pe de altă parte simt eu că e ca și cum ți-ai călcat pe suflet și ai luat aici o decizie oficială în legătură cu persoana aceasta. Ce mai văd este faptul că tu în momentul de față ai parte de o victorie, de o bucurie, doar că parcă nu poți să te bucuri chiar atât de mult de lucrul respectiv. E ceva legat de o hotărâre care poate avea legătură și cu un drum. Pentru casa ta, uite, avem drumul, îți vine cineva în vizită sau te duci tu undeva în vizită. Cartea aceasta înseamnă și schimbare, anunță o schimbare în casa ta, în familia ta. Poate vrei să pleci undeva sau aștepți pe cineva să vină la tine. Hai să vedem pentru casa ta. Este o revelație foarte importantă pe care o ai sau poate să fie o surpriză în dragoste. Deci cineva care vine către casa ta, cineva care vine către tine și îți face o surpriză. Este o persoană blândă, dulce, dar ce mai văd eu aici este că în urma unui drum poți să cunoști pe cineva. Personajul ăsta care vrea să-ți facă surpriza, să știi că e cam supărat sau cam bolnav și se gândește foarte mult la tine. În alte cazuri puteți să primiți o veste foarte bună de la drum, adică de la o rudă care se află în alt oraș, în altă țară. Dar e și cineva care pierde niște bani sau... În curând, avem aici văduvul. În curând intri în contact cu o persoană matură, cineva care a pierdut ceva. Este un bărbat care are un regret. După un loc de muncă, după niște bani, poate e cineva care a avut o relație înaintea ta. Unii puteți avea legătură aici cu un loc vechi sau cu o instituție cu nume masculin. Văd aici totuși niște regrete. Hai să vedem despre ce e vorba. Poate este un prieten pe care îl întâlnești întâmplător. În curând, omul ăsta despre care vorbeam eu mai devreme e foarte gânditor la furia ta, la supărarea ta. Sau omul ăsta e supărat în general, e gânditor, e agitat. Cred și eu la ce pierdere a suferit aici, e de înțeles. Și omul ăsta, uite, parcă vrea să-ți facă o vizită. Mai vreau o carte.
E ca și cum persoana aceasta, nu știu, vrea să-ți pună piedici în legătură cu un succes sau întâmpină o piedică. În viitor avem aici boala, deci o persoană care poate nu se simte bine. Unii puteți avea legătură aici cu zona medicală, dar și o veste care apare în legătură cu o persoană care are o problemă, fie de sănătate, fie o problemă de suflet. Sau îți poți lua un moment de odihnă. Pentru că văd aici împăcare, excursie și hotărâre. Te văd aici că parcă ești plecat undeva cu niște prieteni sau vrei să pleci undeva, doar că fie nu ai chef, fie nu te simți extraordinar de bine. Pentru alții poate să însemne și faptul că această împăcare, această revedere poate să fie puțin toxică. Poate este o veste pe care o așteptați de pe zona medicală pentru alții. E cineva care fuge, cineva care se retrage. Ce nu știi tu, preotul? Tu nu știi aici că cineva te respectă foarte mult, te iubește foarte mult. Poate tu nu știi despre faptul că ai o protecție divină. Dar văd aici și ceva ce nu știi în legătură cu un părinte sau în legătură cu cineva pe care tu îl respecti foarte mult. Este o persoană cu o autoritate morală asupra ta. Mai vreau o carte. Tu nu știi ceva legat de o persoană care vrea să-ți fie alături, vrea să-ți mângâie sufletul, vrea să te ajute, vrea să-ți ofere bucurie, vrea să-ți ofere pace. Și este o persoană aici care vrea să te protejeze de o capcană. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Călătorie și vești bune. Nu știi aici despre cineva care face un drum cu vești bune sau are o companie bună la un drum. Poate este cineva care, așa cum am zis, vrea să vină către tine și poate se folosește de persoana aceasta. Mai vreau o carte. Cineva care încearcă să te consulte, cineva aici care totuși parcă ar încerca să-ți întindă o capcană. E cineva în așteptare. Hai să vedem ce zice și tarotul meu cu ce nu știi tu aici. Tu nu știi așa. Avem un bărbat în vârstă, o bucurie de departe și o veste despre final. Tu nu știi aici despre faptul că cineva de la drum a pus punct la un anumit lucru sau cineva vine către tine cu această veste de final. Mai vreau o carte. Blocaj, piedici, deci cineva aici care are niște piedici sau poate două drumuri care se separă, mai văd eu în jurul tău. Tu nu știi, uite, e cineva înlăcrimat aici. Cineva e tare înlăcrimat pe blocajul ăsta. Vei reuși ce gândești și dragoste sinceră. Pentru că persoana asta nu poate să realizeze ceea ce își dorește cu adevărat. Pentru alții aveți pe cineva care vă este alături trup și suflet. Și poate nu știți acest lucru. Pe neașteptate, văduva, pe neașteptate aici o femeie matură, o femeie care a trecut prin multe, care este foarte înțeleaptă. Poate să fie o persoană mai retrasă din fire sau o persoană care a pierdut ceva. Hai să vedem, văduva. Ok, și un sfârșit. Ok, pe neașteptate aici cineva îți spune despre un sfârșit legat de o firmă, legat de o instituție. Poate chiar femeia asta îți dă o veste cum că, uite, am găsit soluția și în sfârșit am ieșit din situație, în sfârșit am închis proiectul, în sfârșit am reușit să rezolv situația respectivă.
Poate să fie și un control pe care cineva îl are. Și avem aici hoțul, o femeie cu părul deschis la culoare, o persoană imatură, cineva care se ceartă. Mai vreau o carte. Deci pe neașteptate, o casă din oraș sau o instituție poate să fie, da? Și avem aici o femeie agitată, o surpriză, o vizită într-un moment de supărare sau într-un moment de slăbiciune. Cineva care pleacă sau cineva care vine către tine. Femeia asta reacționează foarte ciudat. Dar uite, e o veste bună pe care o primești. Și avem mesajul că cineva vrea să te revadă. Cineva de la drum lung. Poate e cineva din familia ta care te sună și îți spune că a reușit să rezolve ceva anume. Ceva ce era, bineînțeles, important, dar simt eu că e ceva de care tu ai și uitat. Poate afli că îți vine cineva în vizită. Ce o să te mire? Căsătorie sau relație, întâlnire, parteneriat, discuție de la suflet cu cineva, dansezi cu o persoană, vă bucurați împreună de viață. Ce o să te mire? Avem bani mulți și inconstanță. Cineva care e inconstant. Cineva care pierde bani sau cineva care nu-și menține, știu eu, cuvântul. Poate o să te surprindă o relație în care lucrurile nu sunt stabile. Oamenii ăștia au ceva în comun sau au o problemă legată de încredere. Pentru că avem aici o discuție care apare și ideea de căsătorie. Poate aici o să te surprindă faptul că cineva își dorește o relație stabilă cu tine sau deschide o astfel de discuție. Mai vreau o carte. Ce o să te mire? Avem o femeie brunetă și o femeie blondă. Deci poate două prietene. Sau o discuție cu o prietenă care o să te surprindă destul de mult. Hai să vedem ce zice tarotul meu. Ce o să te mire e așa. Bărbat tânăr, gelozie și companie plăcută. Aici o să rămâi surprins sau surprinsă de gelozia cuiva. Dar uite, avem o întâlnire cu bucurie mică. Deci întâlnirea asta totuși ție îți dă o bucurie mică, doar că afli niște lucruri destul de ciudate. Sau, nu știu, ești cu două prietene și acolo apare cineva sau te întâlnești cu un cuplu. Avem așa, proces și judecată, noroc mare și noroc. Deci e noroc la triplu aici. Așa simt să spun. E o dreptate divină care se face. Afli de nu știu cine din viața ta că trece printr-o situație ciudată. Pentru că, uite, văd aici o pagubă, o ceartă, cineva supărat, cu probleme financiare, cu pierdere, cineva care e și viclean din fire. Hai să vedem ce zice acest oracol. Cineva care spune, am încercat să te înlocuiesc. Îmi pare rău că te-am mințit. Primul mesaj. Am încercat să te înlocuiesc. Îmi pare rău că te-am mințit. Treaba asta a devenit prea mult pentru mine, pentru noi.
oricât de greu ar fi, voi lupta, încerc să fiu o persoană mai bună, să învăț din greșeli, am prea multe pe cap în momentul ăsta, iar uite, o carte aici care e foarte importantă și care a căzut, mi-a fost teamă să nu mă părăsești. No. Te-am iubit mai mult ca orice pe lume. Să vedem ce zic îngerii romantici cu situația asta. Îngerii zic așa: să cunoști această persoană mai bine, pentru că așa se va clarifica situația și așa se va închega între voi o legătură mai puternică. Apoi avem: nu există suficientă atracție sau chimie pentru a continua o relație. Și ultimul mesaj e: renunță la fosta iubire. A venit timpul să cureți energiile. Ci că iubește-te pe tine în primul rând. Flirt. Deci aici uite, ci că vei flirta cu cineva, vei vorbi cu o persoană. Hai să vedem ce zice și acest oracol pentru tine. Ok. Oracolul zice așa: avem mireasă, soție, angajament, mesaj nedeschis sau un mesaj surpriză, succes, bani. Poate e vorba de un proiect pe care l-ai în desfășurare, dacă ești femeie mai ales. E un succes aici legat de o moștenire, de o sumă de bani, de mândrie. Și avem sarcină sau sănătate. Mai vreau o carte. Cooperare și putere, succes. Eu cred aici că e vorba de o bucurie foarte mare pentru tine. Și e o cheie, da? Deci un secret sau o soluție. Hai să vedem aici ce o să te mire pe tine. Cât tare curioasă eu cu întâlnirea aia. Ce o să te mire? Avem așa: justiție, documente și supraviețuire și putere. Surpriza pentru tine este o luptă aici pe care cineva o duce. Da? Și o soluție pe care o găsește sau are legătură cu faptul că cineva aici poate să blocheze, da, această situație complicată. Dar uite, văd eu gelozie, casă, cheie și cineva care totuși vrea să se apropie de tine. Să vedem ce zice și oracolul meu. Avem așa: bani mulți, ești lăudat, onorat și o veste onorabilă. Deci, indiferent ce se întâmplă, uite, tu ai coroana pe cap în toate direcțiile, da? Și în plan personal și profesional și în lume. Deci tu aici ai coroana pe cap, indiferent ce se întâmplă. Și ești bine dintr-o situație. Chiar dacă acum este acea stare, da, de supărare, de plictiseală și așa mai departe. Vreau să mai iau niște mesaje de aici. Inițiala B, blondă sau blond, ghidare, viitor apropiat, poate o prietenă care îți dă o veste. Avem pace, cifra 2, deci cineva aici care vrea pace. Uranus, noutăți, surpriză. Și veste de final definitiv, luna noiembrie, zodia Scorpion, zodia Săgetător, numărul 11, 2, 1.
Eu cred aici că e cineva care vrea pace și îți dă o veste surpriză care ține de un final. Ce e cu finalul ăsta? Și ce e cu surpriza? În spatele tău, gelozie, casă străină, foc, bărbat în vârstă, octombrie, numărul 10, cifra 1, zodia balanță, zodia scorpion, o întâlnire, ziua de vineri și avem căsătorie, familie, zodia rac. Dragilor, eu cred aici că voi rămâneți foarte surprinși de cineva poate din jurul vostru care vrea împăcare sau care vrea ceva stabil. Pe de altă parte, văd o hotărâre foarte puternică, fie în cuplul vostru, fie într-un cuplu din jurul vostru, dar e ceva extrem de brusc, da? Și total neașteptat, că e Uranus implicat. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag, sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și îți reamintesc cu drag de aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă invit cu mare drag acolo, oricând aveți nevoie de o ghitare, vă îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare.